Bună seara, dragii mei! Bine v-am găsit din nou la o nouă întâlnire cu cele 10 porunci. În această seară am ajuns la porunca a 5-a și vom vorbi despre părinți, dar înainte de aceasta aș dori să fac o scurtă paranteză și o fac cu mult drag. După videoclipul de aseară în care povesteam despre porunca 4-a, ziua de odihnă, am primit și câteva comentarii, dar foarte multe like-uri, inimioare, feedback-uri pe TikTok, dar și pe Facebook, nu numai de la persoane necunoscute, cărora le mulțumesc foarte mult și apreciez și le mulțumesc, le sunt recunoscător pentru susținere, dar și din partea familiei mele, cărora de asemenea le mulțumesc, dar cu surpriză am constatat că am găsit printre urmăritorii canalului și foști colegi, prieteni vechi pe care nu i-am mai întâlnit de mult. Bineînțeles, am și o prietenă foarte dragă care locuiește cu familia în Israel. Am susținerea ei și îi mulțumesc și pe această cale. De fapt, la începutul canalului, ea a fost cea care m-a încurajat și mi-a spus că dacă în urma acestui efort măcar o persoană, un suflet se întoarce la Dumnezeu și este salvat, atunci va fi meritat efortul și îi mulțumesc și o salut și pe ea pe această cale. Ce să vă spun, vă mulțumesc enorm cu așa susținători, cu așa încurajări, să tot pornești și să continui la drum. Poate că cineva, poate că unii sau mulți dintre voi, cât mai mulți, toți doresc și eu și familia mea să ne întoarcem cu toții către Dumnezeu, căci nu mai este foarte mult timp, și să îmbrățișăm valorile sale, poruncile sale, să ne încredem în harul său, în mântuirea sa, căci la aceasta am fost chemați. Vă mulțumesc încă o dată tuturor pentru susținere. Să trecem acum la ceea ce tratăm noi aici și am ajuns în seara aceasta la porunca a 5-a, care spune așa. Citim la Exodul 20 cu versetul 12 și spune așa: cinstește pe tatăl tău și pe mama ta, pentru ca să ți se lungească zilele în țara pe care ți-o dă Domnul Dumnezeul tău. Amin. Părinții sunt îndreptățiți la această cinste și la respect, la onoare. De ce? Pentru că părinții, asupra lor a fost așezată de către Dumnezeu îngrijirea celor mai mici. Părinții au o mare responsabilitate, mai ales în vremea copilăriei, mai ales în vremea tinereței, pentru a insufla și a influența copii în mod pozitiv și a învăța calea dreaptă, calea lui Dumnezeu. Iar acela care respinge această autoritate a părinților, practic îl respinge pe Dumnezeu. Porunca a 5-a le cere de asemenea copiilor să îi cinstească pe părinților, pentru că și să le dea dragostea, toată amabilitatea, toată cinstea, să-i ajute atât cât sunt mici și tineri, dar să-i ajute mai mult la bătrânețe, pentru că au nevoie. De asemenea, Pavel ne spune în Efeseni 6:2 că aceasta este cea dintâi poruncă însoțită de o făgăduință. Cinstește pe tatăl tău și pe mama ta, pentru ca să ți se lungească zilele în țara pe care ți-o dă Domnul Dumnezeul tău. Eu nu cred că se referea numai ca zilele tale să se lungească numai în țara pe care ți-o dădea Domnul, atunci în Israel, ca și acum pe pământ, și cred că această promisiune are o dublă semnificație, se referă și la viața de aici de pe pământ, dar și la viața viitoare pe care El ne-a pregătit-o. Totuși, cu tristețe vreau să vă spun că nu toți părinții au parte de această cinste și de această grijă, de această,
o purtare de grijă atunci când sunt bătrâni. Am avut ocazia, din păcate, să văd cu ochii mei cum mulți bătrâni din familii foarte bune, foarte înstărite, cu vază și respectate, au fost pur și simplu abandonați într-un cămin de bătrâni. A aduce pe cineva, un bătrân într-o casă de bătrâni, într-un azil, nu este neapărat ceva rău în sine, pentru că unele persoane nu pot fi purtate de grijă decât într-un cămin de bătrâni din cauza condițiilor medicale, dar asta nu înseamnă să-i abandonăm acolo, să nu ne mai ducem să-i vizităm. Chiar și acolo ei au nevoie de lucruri, dar mai presus de lucruri au nevoie de prezența noastră, de timp de calitate petrecut în prezența noastră. Am trăit și am văzut cazuri în care copiii au venit doar după momentul morții ca să vadă dacă mai este ceva de luat, de moștenit sau să semneze pur și simplu certificatul de deces. Cu regret o spun asta și sper să nu fie cazul niciunuia dintre noi, sper să ne tratăm fiecare dintre noi, părinții, cu aceia pe care îi mai avem. De exemplu, eu nu mai am decât o mamă, pe acei pe care îi mai avem să îi tratăm cu deosebit respect, cu deosebită stimă, cu dragostea și cu îngrijirea pe care o merită și pe care Dumnezeu a rânduit-o pentru ei. Nu mă mai lungesc în seara aceasta pentru că nu aș vrea să... Aseară a fost excepțional, a fost o poruncă care este mult comentată pe rețele, dar în această seară mă opresc aici. Vă mulțumesc din nou pentru susținere tuturor. Mi-ați dat un mare suflu, un mare, știu eu, o mare încurajare și asta e o dovadă că Dumnezeu aprobă ceea ce facem noi aici și vrem doar să îndrumăm oamenii către Dumnezeu. Vă mulțumesc, o seară bună și ne întâlnim mâine pentru o nouă poruncă, dacă Dumnezeu îngăduie. Noapte bună!